Salutare tuturor! Eu sunt Alesia, iar astăzi m-am pregătit o recenzie a unei cărți recomandate de doamna profesoară de limba română. Este vorba despre Momo, o carte de la editura Polyrom, scrisă de autorul Michael Ende. În poveste este vorba despre o fetiță abandonată pe nume Momo, care își găsea adăpostul printre ruinele unui amfiteatru vechi. Momo, fiind copil, avea tot timpul din lume, iar ea îl ocupa învățându-i pe copii să se joace folosindu-și imaginația. Și, deși pare obișnuită, are un talent ascuns. Știe să asculte ca nimeni alta. Nu poate fi mințită, iar în preajma sa lucrurile par mai clare, problemele par rezolvabile și joacă este o explozie de imaginație. Lângă Momo, oamenii sunt mai buni și mai sinceri, dar lumea este gata să cadă pradă domnilor cenușii, care trăiesc mâncând timpul liber. Și oamenii nici măcar nu-și dau seama că sunt furați. Se grăbesc doar să devină mai eficienți. Nu mai au timp pentru cei dragi și dintr-un vag sentiment de vinovăție fac copiilor cadouri tot mai multe, tot mai scumpe. Asistăm astfel, în prima parte a romanului, la o critică a societății contemporane, căci situația este extrem de similară cu ceea ce auzim în jurul nostru. Ritmul fetei este cel al așteptării, al răbdării și al deschiderii. Într-o lume din ce în ce mai grăbită, o astfel de poveste este șocantă și invită la reconsiderare, fiind astfel o poveste potrivită și pentru adulți și pentru copii. Simțindu-se părăsiți, cei mici încep să-și dea seama de problemă, iar Momo va fi obligată să înfrunte pe eficienții agenți ai casei de economisire a timpului. Momo se îmbarcă într-o aventură magică alături de maestrul Hora și simpatica lui testoasă Casiopea pentru a recupera timpul furat. Coperta înfățișează pe Momo și pe Casiopea la intrarea casei niciunde, unde sunt întâmpinate de o mulțime de ceasuri. Scrisul este mare, cu ilustrații făcute de autor. Cartea are aproximativ 300 de pagini. Cartea prezintă și o scurtă postfață amuzantă scrisă de autor. Cartea prezintă și niște recomandări de cărți, cum ar fi Fetița căreia nu-i plăcea numele său, În căutarea lui Audrey, Viața secretă a albinelor și Casa Hill. Cartea originală a fost publicată în anul 1973 în germană, iar în 2017 a fost publicată de către Polyrom și în română. Vă recomand să citiți această carte pentru a descoperi aventurile lui Momo în marele oraș.